Пацандра, привет, здорово! Чифач, дбоед! Манумецкая Андрюха, бицуха! Азам увидел пидрувой, колякади мат, перемат, колякади понятий, с нефачем мое шоу, ренцелеш! Куй, куй, куй железо, пока молодой! Вой, чи джобу, рявец, я распундец. Распундец, мой жесткий комментарий. Чи джоба, овец? Унди, лукрац, лаприват, ластат, лошадзут, ласкулат. Сынтец антрепренор, спортивный перформанс. За студентскую багажу, блин, дисперанс. А? Орча от свида, яка домну Виталия, боят тынардин, шипотень, умгень. А жун сы лукрецы, лагуверн, йоу! А ты звышка? Лагуверн, в функции ди консильер, ди премьер-министр. Шо, Виталик? Скажу я по секрету, я шадит мэн, друдяста, он кот манка и суетарин кеп, шел у нёрь, ой ты, кай функционар публи. Пропон со скултему фрагмент для дискуссии ла телефон нитри Виталий Драганчо, консильер де преминистру, шо редакция Зяру Дегарде. Зяру Дегарде, дикыть его септамынь, тут инчарки с опцина он интервью ку преминистру Ион Кику. Да ну ли реушешти? Дичи уари? Вафлы керакум, дела Виталик. Ев респект пресса ПН Англанде. Но не требуйте большего. Бум! Пененгланди респект и ел пресса. Но не требуйте большего. Но к нашим фактам, как экзисты мои мультигланди. Хипофиза, тироида, гланда пресса индепенденти, кари секрета, шах хормонь, прикум антикоррупциолина, политику заебина, шемпреону к хормону инвестигационина, факканой совем он систему иммунитар путерник. Шека Виталик, пененгланди, бежьте пресса. Да пресса, пресса его рекум, но я жюн же пресса, ика фата чея кари кинта, штиц, линка не сатула, штиц. Да, хай мы департи, соскультем, кум греешь, тюм консильер, не преминистру. Ла премьер на дженда, тут тим плюс премьер за треба. Вы пур симплу нула имаджинать ла моду. Серьез, чем самна Република Молдова аз. Ой, нула имаджинать, чем самна Молдова аз. Ой, нула имаджинать. Вой, кредитска Молдова, аз на сорт, не памы. Вой, кредитска Молдова, аз на коробка, не бонмани. Ну, ну, Виталик, шти, и чиаста, Молдова, Виталик, спони. С вас он мунт эти проблемы. Просто он мунт, именс. Песок куржи сынжи, шева на жунжи, арди форку, шенева на мои плати. Что то эти кесты лезть, а требует тратать к максимум респонсабилитать. Факт контроду через, это мы троим пчела спомен. Ши я уши ту, ши тот коллеги, коррект? Курди сынджи, арди фоку, он слеч, братан, йоу! Тупо на кума крыдяй, ка Молдова есть и флари рары. Ка Молдова есть и парадис. Ка Молдова есть и лвец, и один Балкань. Ну, ты ешь наив. А скул ты пи, Виталик? Молдова с тамунти и мезди проблеми. Виталик конвини демняться, а луку встречи, де пазнику, для гуверн. Луи пидё партик, курди сынджи, пидё алта арди фоку. Жалеешь тебя, лумпик, инцележил. Ты ешь кудынсу, пешешь планеты. Хай сам инцележим по всем моменту, Саш. Инцележим, как прямо министру тот ай 24 дюри в сутки, но мы их аштептерли для дынсу с 10 дюри мей марди, как лафи и карди новым партии. Виталик, я заставил лякой. Зяру Дегарда я шерут кумвалу и он кику сыш гасаска 25 оранзы. Ну, Зяру Дегарда увазут к... Ion Kiku merge la NTV, la TV8, la Moldova 1, la Radio Moldova, sâmbătă la 6 dimineața. Voi nu credeți? Dacă cunoașteți, colegii de la Radio Național cunosc, eu informez societatea și comunic cu cetățenii în fiecare sâmbătă dimineață la ora 6 prin intermediul Radioului Național. Cunoașteți sau nu cunoașteți? Acolo răspundem la întrebări, ascultăm durerile oamenilor. Eu aceasta consider comunicare și informarea societății. Și auzând asta, Zero de Gardă zice, băi, mă tingam și eu o șansă, ca nicac redacției din investigații poate ne răspunde prim-ministru. Ha? Dar tu na jalăți, da, viș, Vitalic, băiețel, sensibil, ce ești? Păi dacă dumnealui își poate găsi timp pentru a merge la alte instituții mass media, am dorit ca și nou să ne acordă ceva. Iată, eu aleg instituțiile mass media care au cel mai mare impact ăsta. Unul la mână și de la mână n-am să permit să fiu pus în colț. Pe Vitalic în colț, tu nu-l prinzi. Asta nu-i șuricel. Asta guzgan. Va să zic că alege el instituțiile cu cel mai mare impact, adică Ziarul de Gaz. Gardă, apropo de un NTV, de exemplu, nu are la fel de mult impact. Dar ce înseamnă impact după spusele lui Vitalic? De atât că eu am mers la altele și nu am mers la unii. Răspunde-mi la vreți să spuneți că Ziarul de Gardă nu are un impact mare asupra societății? Eu am opinia mea. Păi exact, dar opinia dumneavoastră face subiectivă.
De unde dumneavoastră luați care instituții mass media? Opinia ta este încă mai subiectivă despre tine. Wow, e că aici intrăm în pădure și această pădure este una întunecată pe zea. Mai în scurt, ce înseamnă impact după Vitalik? Vă știți că, de exemplu, te uiți uneori la ziarul de gard, te uiți la un reportaj, investigație, citești un articol, zici, oi, judecătorul este așa de corupt, fu judecător, fu corupție. Și gata, s-a terminat impactul. Dar pornește în TV Moldova. Îndadon, spas stranu at dadona! Tu înțelegi că impactul de la NTV Moldova e unul mult mai mare. De asta îi dăm dreptate lui Vitalik. Opinia ta este încă mai subiectivă despre tine. Dar ce frumos, Vitalik, speculează, manipulează. Domnul Vitalik Drăgancea, dumneavoastră aveți o opinie selectivă, subiectivă despre situația presei în Republica Moldova. Da? Da, opinia ta e și mai subiectivă decât subiectivă, subiectivă. Băi, Catapios, tu la învinuire, răspunzi tot cu învinuire. Prohabul ți-i dischet. Da? Dar tu nici n-ai prohab, femeie, în fuste, fu. Păi, dar e foarte greșit să spuneți că dumneavoastră alegeți personal instituțiile în independență de audiența. E foarte greșit să crezi? Asta nu mi se pare un răspuns dat din partea unui consilier al prim-ministru. Eu nu am angajamentul să satisfac. Vitalik Drăgancea, consilier de prim-ministru, n-are angajament să satisfacă. Tu te duci cu pățănașa, ai adunat un ban, te duci într-un weekend trip în Amsterdam, zici, o, a să mă duc pe districtul Red Light. Acolo o fetișcană dau un ban și ea face și mă satisface. Hu, m-am relaxat la Amsterdam. Dar Vitalik Drăgancea, face, dar nu satisface. Nu-i treaba asta, Vitalik. Corect? Da, apropo, eu am angajament. O precizare, domnule Drăgancea. Cunoașteți că ziarul de gardă este cel mai citită publicație periodică de limba română din toată Republica Moldova? Și în mod normal, aici, după ce auzi o asemenea frază din partea unui reporter care lucrează la această redacție, zici, probabil asta e bazat pe un anumit studiu, pe o statistică, aș putea pune la îndoială, aș putea să adresez niște întrebări, dar cum răspunde unul îngânfat și plin de aroganță? Eu mă bucur că v-ați atribuit așa un termen. Yeah! Maladeț, brătancic! Vine la tine apa și zici, salut, Vitalik! Eu sunt apă, eu sunt udă! Mă bucur că tu crezi așa despre tine! Pașol, debil, tu nu vezi că eu sunt apă și sunt udă! De ce o asemenea pădure lucrează în guvern? Eu știam că guvernul se ocupă acolo de silvicultură, adică guvernul lucrează în pădure. Dar aici pădurea lucrează în guvern și are nume și față și gură cu care și drept nu satisface. Eu mă bucur că v-ați atribuit așa un termen. Nu, noi l-am atribuit, apropo, există studii și date, nu am... Eu tot am studii și date din mai multe surse, te asigur, sunt un om foarte informat. Nu, trebuie să existe un pluralism media, ne ducem numai la cele care doriți dumneavoastră. La ce informații tu nu ai acces? Eu ți-am pus întrebare la care n-am răspuns. Noi nu am zis că nu avem acces la informații. Okay. Vrem să discutăm cu prim-ministru, să-i adresăm o serie de întrebări. Noi suntem ok. Dacă aveți întrebări, dați-le. Dacă nu aveți acces la informații, arătați-mi unde anume nu aveți acces la informații. Dar prim-ministru Chicu se duce la NTV pentru că NTV-ul nu are acces la informații? Bum! Și că ești pe Vitalik l-o dat jos, înțelegi? Trebuie să-i distrus la pământ. Oi, sorry. Diana, într-adevăr, firul logic pe care eu o folosesc în această discuție este unul defectuos. Iartă-mă, te rog frumos că speculez. Dar nu, este Vitalik. El nu poate fi pus la colț așa de ușor. El răspunde în своем amploa. Dar el trebuie să consulte cu tine când merge undeva? Iha! Maladeț! Alo, zdrastie, pot să am interviu cu domn prim-ministru? Dar cine aveți acces la răspunsuri, la informații? Ba da, avem, dar vrem să adresăm și alt tipuri de întrebări, care poate nu răsun în alt tipuri de interviuri. Dar cine aveți acces la informații, vă mai întrebă? Da, deci el îți duci, de exemplu, alte interviuri la NTV, el îți duci pentru că oamenii n-au acces la informații? Da și el ți-ai dator ceva? Asta n-avizi, bardiurcă, mălușui! Omul ăsta e funcționar public, el e consilier de prim-ministru. El lucrează la guvern și răspunde ca... Dar el trebuie să consulte cu tine când merge undeva? Apropo, eu vorbesc cu dumneavoastră la dumneavoastră. Puteți să vorbesc cu dumneavoastră cu mine la dumneavoastră? El trebuie să consulte cu dumneavoastră atunci când merge undeva? Fuck! Care e rădășina unei asemenea aroganță? E ca un om lucrează la stat și un jurnalist de investigație îl sună ca să obțină interviu cu un demnitar, cu un prim-ministru. Și el e cu aerul ăsta de sus. Dar și ce ți-e dator, te, fate, ne?
Și ție ți-i dator, te fă, eu șef aici. Cum se cheamă? Sindrom vactor ăsta se cheamă? De unde vine buba asta în Vitalic? Și mulți alții care scrie de atât de pup zemlii. Eu trebuie să mă consult cu dumneavoastră când merg undeva? Domnule... Nu, bratan, și ești debil, ce cu tine? Nu te întreabă omul asta. Nu te sună un reporter ca să ceară un interviu, ca să spună după asta cum mine trebuie să te consulți înainte de a merge la NTV Moldova. Mergi unde vrei. Dar atâta timp cât nu ai argumente clare, deși tu pe mine anume mă refuz. Eu am dreptul să investighez asta, să cer răspunsuri la întrebări. Tu și cum polițist așa poți vorbești? Oprești polițistul pentru viteză excesivă? Domnul Dragance, ce ați mers prin ograda cu 140? Care 140? Și eu trebuie cu dumneavoastră să mă consult? Nu, debil, trebuie să consult cu regulamentul circulației rutiere. Fneahu, la pstilă băbuhă. Eu trebuie să mă consult cu dumneavoastră când merg undeva? Domnule Dragance, ăsta a fost și motivul pentru care în ultimul meu mesaj am precizat să... comunicați cu domnul Chicu și să reveniți la noi cu un răspuns oficial, astfel încât, iată, astfel de răspunsuri urâte care răspuns, le dați acum răspuns, la telefon. Răspuns oficial, Diana, răspuns oficial o spuneți la adresare oficial, asta e unul la mână, doi la mână. Răspunsul care nu-ți place sau nu vă place dumneavoastră nu este urât. Nu, Vitalic, răspunsul nu e urât. Răspunsul este unul, cum aș putea eu formula mai oficial, răspunsul este unul concinei, care... tare caracterizează autorul acestui răspuns. Înțelegi? Sau îți trebuie o formulare oficială? El nu vă place și atât e tot. Dumneavoastră ați spus că independent decideți la care instituție mass media pleacă și care are o audiență mai mare. Păi noi să ne sfătuim cu dumneavoastră, sigur. Dar nu am zis să vă sfătuiți cu mine, domnule Dragan. Așa? Atunci, care e partea urâtă? Dacă atâta timp cât aveți probleme cu formularea părții urâte, înseamnă că noi ajungem la concluzia că dumneavoastră aveți o situație care nu vă place. Deci, într-un final, premierul Chicu nu vrea să ofere un interviu ziarul Vitalic. Ați recunoscut că m-ați primit răspuns urât? Caută să se spune exact, da, ciuvac, tu ai dreptate, într-adevăr. 2x4 egal cu o doime, nu egal cu jumătate. Bravo, ciuvacio! În opinia mea, așa cum și în opinia dumneavoastră, ziarul de gardă nu are audiență, așa și în opinia mea, acesta este un răspuns urât. Normal, la urmă de an am încercat să-i învoși o părere personală versus altă părere personală. Nu are audiența să auzi de la mine sau să zici să ați inventat acum pe drum? Am auzit de la dumneavoastră. Eu am spus despre impact, maxim. Noi deja cunoaștem diferența, Vitalie, dintre impact și audiență. Mulțumim pentru iluminare. Maladeț! Există mare diferență dintre impactul de la NTV și audiență a unui ziar de investigație. Ok, bine. Iată ce am spus eu. Ok, îmi cer scuze că am interpretat greșit. Așa, eu vă rog să fiți foarte atent cu mine, că eu sunt tânăr și memoria la mine e pur și simplu grețos de bună. Ia câte o confirmare, el e tânăr și memoria grețos de bună. Noi cu voi știm ce înseamnă memorie bună, când ușor îți amintești, când faci referință la evenimente din trecut, detalii, informații, dar ce înseamnă grețos de bună? Asta e atunci când Vitalie Dragancio ne lucrează și checă pe umneac, zici, dar checul a fost sau nu a fost? La protestul și la mitingul organizat de PDM în iunie cu curcanii. O fost? Ia ca și înseamnă memorie, grețos de bun. Și la finalul acestei discuții noi tragem ultimele contururi și ne dăm seama de caracterul complex acestui keynote speaker sau cum se mai spune, pățanaș de succes. Într-un final, premierul nu acordă un interviu ziarului de gardă pentru care un carcat. Adresați-vă oficial și o să primiți în termenii legale, o să primiți răspuns la adresarea dumneavoastră. V-ați adresat la mine pe chat-ul privat, eu v-am răspuns în termenii maximal rapizi în care am putut eu, având în față agenda premierului și cunoscând cum ea se completează zilnic. Și înțelegând și prioritățile. Eu cu dumneavoastră acum am discutat din punctul de vedere a unui jurnalist cu un oficial, respectiv discuția noastră poate fi făcută publică. Încă și mă șantajați, da? Nu vă șantajez. Eu sunt foarte bun la polemică. Eu pot să mă șantajez cu toată redacția voastră față în față, cu toți voi și să vă câștig. Eu pot să mă așez cu toată redacția voastră, cu toți voi și să vă câștig, ți înțeles? Vitalic! Dacă tu crezi că atunci când manipulezi, nu asculți, întrerupi, răspunzi cu minciuni la întrebări, poți să câștigi o discuție bazată pe argumente? Tu te greșești amarnic. Poate tu poți să câștigi o discuție din dvor bazat pe tripaloschi, Vitalic. Dar numai nu una bazată pe adevăr și logică. Dar până atunci, stimate consilier,
Noi, adică eu și opinia mea personală, o să permitem să spunem că mai ai de mâncat multă cășuță, care apropo e grețos de bună. Prieteni buni, faceți vă rog o favoare. Apăsați butonul like, distribuiți acest video, hai să ajungem și pe ecranele prietenilor, neamurilor lui Vitalie, ca să-i arătăm într-adevăr ce înseamnă cuvântul impact. Mulțumesc, sănătate și hai să ne respectăm unul pe altul până în glande. Pațandrea, bratva, bratelnic! Dacă îți place ceea ce fac și ai vrea să continui, poți să mă susții cu o donație pe PayPal la adresa emisiunea.lumina@gmail.com sau cu o contribuție lunară pe platforma patreon.com/fedot. Vreau să mulțumesc astăzi următorilor patroni: Ana Maria Cârstea, Andrei Popa, Semion Balațel, Alexei Tatian, Lăcrămea Radimov și Alexandrina Ru. La rideri, numai bine și cum spunea odată o lacrimă de pe obrazul lui Dumitru Diacov, pe curând. Și